Un copil de doar 11 ani găsit sâmbătă pe 29 ianuarie în comă la marginea unui drum din localitatea Deleni se află în stare gravă la spital. Băiatul se zbate între viață și moarte după ce a fost lovit de un autoturism condus de un bărbat de 54 de ani. Șoferul care a produs accidentul ar fi fost cel care a apelat numărul unic 112, iar la fața locului au ajuns mai multe echipaje de poliție și elicopterul SMURD. Băiatul de 11 ani a fost găsit în comă și șoc traumatic. Medicii au acordat micuțului ajutor de urgență și l-au transportat la spital. Am primit un apel prin 112 despre un copil cu o traumă aflat undeva în șanțul unui drum public. Elicopterul se îndrepta spre o misiune în Republica Moldova. A fost dirijat chiar de deasupra zonei de Lehârlău către acest caz. Copilul era inconștient, cu un scor de comă Glasgow 6, cu multiple traumatisme la nivelul capului, feței, toracelui și abdomenului. Posibil un accident rutier, posibil un pieton lovit de mașină. A fost intubat, sedat, anestezie generală, s-a început ventilația mecanică, era și foarte rece. Băiatul este internat la Spitalul Sfânta Maria din Iași, însă din nefericire starea lui nu s-a îmbunătățit. Conform medicilor, copilul a suferit mai multe răni grave, dintre care și un traumatism craniocerebral sever. Copilul a fost victima unui accident rutier, ca și pieton. Are un politraumatism cu indice de severitate lezional mare, ceea ce înseamnă că prognosticul în acest moment este rezervat. A fost intubat și ventilat mecanic din prespital de echipajul SMURD. A fost deschis dosar penal în acest caz sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare din culpă, iar polițiștii urmează să stabilească ce s-a întâmplat de fapt. Informațiile acumulate până în prezent indică faptul că bărbatul nu ar fi fost băut în momentul producerii accidentului. La data de 29 ianuarie, în jurul orei 13, am fost sesizați despre un accident rutier, un soldat cu victime omenești, produs pe raza comunei Deleni. Din cercetările efectuate până în prezent, s-a constatat faptul că un bărbat de 54 de ani, în timp ce conducea un autoturism pe raza comunei Deleni, ar fi surprins și accidentat un minor. În cauză a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă, iar cercetările sunt continuate pentru stabilirea întregii situații de fapt. De precizat este faptul că șoferul a fost testat cu aparatul alcool test, rezultatul fiind negativ. Precizăm că băiatul de 11 ani locuiește cu bunicii lui, în timp ce ambii părinți sunt plecați la muncă în străinătate.